Salutare! În acest episod voi prezenta veselă, ustensile și accesoriile pe care le folosim în bucătărie. Ele se împart în mai multe categorii. Ustensilele cu care tăiem, porționăm, fasonăm sau curățăm legumele. Ustensilele cu care transferăm ingredientele dintr-un loc în alt loc sau dintr-un vas în alt vas. Ustensilele pe care le folosim în patiserie, cofetărie, brutărie. Veselă în care procesăm termic mâncarea. La fel și veselă în care transferăm mâncarea sau pregătim preparatele reci. Accesoriile pe care le folosim în bucătărie, că să ne ușurăm treaba sau pentru depozitare. Veselă pentru depozitare și veselă pe care prezentăm preparatele finite. Cel mai important lucru este siguranța noastră în bucătărie. Pentru asta trebuie să avem grijă cum manevrăm diferite ustensile sau accesorii. Cuțitele sunt de diferite tipuri și mărimi și au diferite întrebuințări. Aici avem câteva variante de cuțit mic care se folosește pentru curățarea legumelor, tăierilor. Aici avem un cuțit care se folosește pentru curățarea midiilor, de exemplu, pentru îndepărtarea cojilor citricelor. La fel se folosește și pentru sculptat în fructe. Aici avem un cuțit pentru fasonare. Acest cuțit trebuie să aibă lamă flexibilă. Lama lui poate să fie mai îngustă sau mai lată. Acesta este un cuțit de șef. Eu prefer lama de 20 de centimetri. Și acest cuțit se folosește la mai multe, pentru tocat, tăiat, porționat. Aici avem un cuțit cu două tăieșuri, partea zimțată care se folosește pentru tăiat pâine sau aluaturi și partea dreaptă pentru tăiat diferite ingrediente. Totodată se poate folosi și ca o paletă atunci când tăiam un tort sau o prăjitură. Aici avem un cuțit care se folosește pentru tăiat plecinte, pizza. La fel și această rolă pe care putem să folosim la pizza sau la diferite aluaturi, de exemplu ravioli putem să tăiam cu el. Avem și saturul care se folosește în bucătărie, dar mai mult în măcelărie pentru tranșare. Aceasta se folosește pentru un tocat mărunt verdețuri. Aici avem un toc de cuțit care protejează lama cuțitului, totodată ne protejează și pe noi. Putem folosi la transportul cuțitului sau pentru a evita să ne tăiam în sertarul de cuțite. Totodată are și o parte cu care putem ascuți cuțitul. În bucătărie se folosesc și foarfece pentru tăiat diverse chestii. De exemplu, foarfeca asta mică folosim atunci când vrem să tăiam microplante, verdețuri. Această foarfecă se folosește în bucătărie pentru materiale mai tari, după cum vedeți este mai solid. Cu ea putem tăia plante lemnoase precum rozmarin sau înătotoarele peștilor. Dacă tot vorbim de pește, acest dispozitiv se folosește pentru a curăța solzii de pește. După cum vedeți, are aici niște zimți pentru pești mai mici sau pentru pești mai mari. Aici avem câteva dispozitive de curățat legume. Unele persoane preferă să folosească în forma asta, altele persoane preferă să folosească în forma asta. Aici avem un peeler care are și niște dinți care ne ajută să tăiem fâșii subțiri julieni fără a folosi cuțitul. Avem un infuzor care putem folosi pentru a infuza sosurile cu diverse condimente sau plante. Aici avem două variante de cuțit pentru a întinde diferite pateuri, paste pe pâine sau pe alte alimente. Bineînțeles, avem și nelipsitele tacâmuri pe care noi bucătarii folosim cel mai des pentru a gusta preparatele pe care le pregătim. Aici avem o lingură specială pentru sosuri, este o lingură mai rotundă și ne ajută să putem să întindem mai bine sosul. O paletă cu care transferăm ingredientele dintr-o parte în altă parte. La fel avem și câteva variante de pensete cu care manipulăm ingredientele mai mici, care nu putem să le luăm cu mână sau atunci când nu vrem să folosim mână. Aici avem o pensetă specială pentru oase de pește. Acest dispozitiv se folosește pentru a spăla sticle unde nu putem accesa cu ușurință cu mână sau cu buretele. Un târbușon pe care folosim pentru desfăcut dopul de la sticla de vin.
un dop cu picurător care folosim pentru diferite lichide în sticle, cum avem și noi oțetul și uleiurile noastre. Aici avem două dispozitive pentru ras și unul pentru zdrobit. Atunci când folosim cuțitul, teișul se deteriorează de la diferite ingrediente și atunci folosim masadul pentru a îndrepta teișul cuțitului. De multe ori acest proces se confunde cu ascuțirea lamei. Masadul ne ajută să îndreptăm lama, ascuțirea se face cu piatră. Aici avem un ciocan plat pentru bătut și întins carnea. Aici avem termometru care trebuie să fie nelipsit în orice bucătărie pentru a măsura temperatura interioară a cărnii. Cum spuneam despre siguranța noastră, trebuie să avem și o astfel de mănușă în bucătărie pentru a manipula vasele fierbinți pe care le scoatem din cuptor. Aici avem un suport pentru linguri pe care folosim lângă aragaz atunci când gătim. Aici avem diferite tipuri și forme de clești. De exemplu, avem aici doi clești mai mari care se folosesc pentru salate, pentru manipulat pâine. Avem aici unul mai mic sau unul mare care se folosește pentru grătar, pentru a întoarce bucățile de carne și pentru a fi departe de foc. Aici avem un clește de plastic pe care folosim la vasele care sunt teflonate sau de ceramică, ca să nu zgâriem. Și bineînțeles un pasător de cartofi sau alte legume moi. De preferat este să folosim acest dispozitiv pentru a pregăti piure, pentru că dacă folosim un blender, scoatem amidonul din cartofi și atunci o să avem în loc de piure o pastă de cartofi. Aici avem diferite forme de linguri sau spumiere sau o sosieră de inox din diferite materiale, plastic, silicon sau inox. De preferat este să nu folosim linguri de lemn, pentru că în fibra lemnului se pot aduna microbi și este greu de curățat și de spălat. Asta e o lingură specială pentru paste. Aici avem o spumieră pe care folosim pentru a îndepărta spuma sau atunci când avem nevoie să transferăm bucățile de carne sau de legume în alt recipient fără lichid. Dacă aveți nevoie să folosiți o ață pentru a lega bucăți mari de carne și procesat în cuptor, aveți grijă să folosiți o ață specială care rezistă la temperatură. Cântarul este unul dintre cele mai importante instrumente din bucătărie, cofetărie, patiserie sau brutărie. Aici avem mai multe accesorii pentru patiserie, cofetărie sau brutărie. Avem făcăleți de diverse forme și mărimi. Avem două mărimi de tel, unul din plastic, altul din inox. În general, atunci când folosim vase de ceramică sau teflonate pe interior, încercăm să folosim ustensile care sunt din plastic rezistent la temperatură sau silicon pentru a evita zgârierea lor. În bucătărie folosim diferite tipuri și mărimi de pensule. Important este să folosim pensule care nu lasă păr. Ele se folosesc pentru a unge diferite suprafețe, de exemplu ale tăvilor, a ingredientelor, dar și pentru plating. Aici avem inele de diferite mărimi pe care le folosim pentru montaj, de exemplu montăm piure, orez în ele. Aceste forme care se folosesc pentru biscuiți, prăjituri, la fel, sau aceste forme care se folosesc pentru diferite mărimi de brioșe sau tarte. Pe acestea le folosim pentru a întinde creme sau ciocolate sau pentru a curăța suprafețe. Aici avem diferite variante de bețe pe care le folosim pentru a procesa termic. De exemplu, bețele de bambus au diferite mărimi și forme. Important este că atunci când vrem să le folosim pentru grătar și le procesăm termic, să le păstrăm o perioadă în apă rece pentru a evita arderea lor. Iar aici avem diferite bețe de plastic sau de lemn. Pe acestea le folosim pentru preparatele care nu se procesează termic, doar pentru un impact vizual mai bun. Duiurile de metal pe care le folosim în cofetărie pentru ornat. Aici avem două clame pe care le folosim pentru ambalajele desfăcute din bucătărie. Tot în aceeași categorie avem un alt sistem de legare a ambalajelor și a pungilor.
Aici avem un set de lingurițe pentru măsurat ingredientele. Având în vedere că în cofetărie gramajele sunt foarte importante, putem folosi astfel de lingurițe pentru a măsura mai ușor. Torța o folosim pentru a da crustă ingredientelor precum carne, pește sau legume sau pentru a crea o crustă din zahăr. Mojarul poate fi din diferite materiale. Aici avem unul de piatră, poate fi din ceramică, metal. Vasele de gătit pot fi de diferite forme și materiale cu diferite întrebuințări. Cele mai populare vase sunt cele de inox, folosite și în bucătăria de acasă și în bucătăria profesională, și avem pe cele de aluminiu sau de alamă care au o conductibilitate mai mare. Aceste vase pot avea un înveliș interior de teflon, email sau ceramică. Aceste învelișuri ajută ca preparatul să nu se lipească de fundul vaselor. Tigăile. Atunci când sotăm și avem nevoie de temperatura mai mare, putem folosi o tigaie de aluminiu sau teflonată. Atunci când avem nevoie să reducem un lichid, fie un sos, fie un stoc, avem nevoie de o suprafață mai mare. Atunci când nu avem un grill la dispoziție, putem folosi tigaia grill. Aceste cărăticioare se folosesc pentru a găti diverse alimente, pentru a găti sosuri sau pentru a încălzi alimente în cantități mai mici. Cratița, în general, o folosim pentru a pregăti mâncăruri și tocănițe, iar oala o folosim pentru preparate precum supe și ciorbe, unde avem nevoie să creăm abur în vas. Oala sub presiune este vasul de gătit care ne ușurează treaba în bucătărie, reducând timpul de gătire. Dacă vrem să ne cumpărăm un vas de alamă, trebuie să ne asigurăm că are un înveliș de staniu sau de inox, pentru că există multe contradicții legate de aceste vase. S-a demonstrat științific că ionii de cupru distrug bacteriile din alimente, dar excesul de ioni dăunează sănătății. Pentru asta este foarte important că atunci când folosim aceste vase să ne asigurăm că avem înveliș de staniu sau de inox în interior. La fel ca în cazul tigăilor și ale oalelor, tăvile sau formele pe care le folosim în bucătărie sau în cofetărie pot fi de diferite mărimi și materiale. Ele pot fi de ceramică, de aluminiu, inox, teflonate sau emailate, sau pot fi de sticlă, pentru că nu sunt folosite la foc direct. Sitele sunt de diferite mărimi, forme și densități. Pe cele cu densitate mai fină le folosim pentru a străcura sosuri, unde nu avem nevoie de nicio impuritate. Această sită se numește șinoa, iar pentru anumite plante, care atunci când intră în contact cu metalul își pierd proprietățile, putem folosi o sită din plastic sau silicon. Acest grătar se folosește în cofetărie pentru ornarea torturilor cu o glazură, ajutând la recuperarea excesului de glazură, folosind o tavă de desubt. Iar în bucătărie se folosește pentru a elimina excesul de lichid sau de ulei din ingrediente, sau atunci când vrem să gătim un cuptor și să obținem crustă și în partea inferioară a cărnii. Sau putem folosi pentru produsele de panificație sau brutărie atunci când le scoatem din cuptor, pentru a evita umezirea părții inferioare. Tijele de inox. Ele pot fi folosite pentru a procesa termic pe jar diferite alimente, precum legume sau carne. De preferat este să fie din inox pentru a găti uniform și partea interioară a cărnii. Pungi. Folosim diferite mărimi de pungi pentru a depozita condimente și alte alimente. E important că aceste pungi se poate fi închise hermetic pentru a păstra calitățile ingredientelor. Totodată le putem folosi și la marinarea alimentelor, în special a cărnii și a peștelui. Această pungă este specială pentru a vida diferite legume și este rezistent la temperaturi, se folosește pentru sous vide. Acest poș de unică folosință ne ajută în cofetărie pentru a orna diferite deserturi, iar în bucătărie putem folosi pentru a monta diferite musuri și creme. Tifonul se folosește în bucătărie pentru a străcura diverse alimente, precum brânză și sosurile.
Recipientele de plastic se folosesc pentru a păstra alimentele la rece în frigider sau în congelator și de preferat este să aibă capac hermetic și a nu se folosi pentru alimentele fierbinți. Și nu în ultimul rând, categoria de farfurie și boluri. Farfurile pot fi din diferite materiale, forme și mărimi, la fel și bolurile. Avem boluri mai mari, mai mici, transparente, din ceramică, din alamă sau pot fi și din melamină. Ele se folosesc pentru sosuri, salate sau supe. Farfuriile plate pot fi de diferite mărimi pentru desert, pentru startere sau feluri principale. Ele pot avea o margine de jur împrejur, care este de preferat să nu fie aglomerat cu absolut nimic atunci când servim preparatul. Pot fi de sticlă cu diferite modele sau pot avea o margine un pic ridicată. Sau mai avem aceste tipuri de farfurii artizanale care pot fi de diferite culori și mărimi și sunt puțin mai înalte. Aceste farfurii se folosesc deseori pentru paste, dar ele pot fi folosite și pentru salate. Motivul pentru care au această adâncitură este să putem consuma preparatul mai ușor. Acesta a fost episodul legat de veselă, ustensile și accesoriile de bucătărie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe și să activați clopoțelul. Totodată, pentru a evita înmuierea, umezirea, pentru a evita înmuierea partii inferioare. Torță. Această torță